un match de Liga 2-a, desfășurat la București, Dinamo 2 București cu TC Brașov. Cred că nu avea atât de mare importanță meciul în sine, cât era un meci tensionat prin prisma băncilor de rezerve. Era o tensiune între Răzvan Lucescu și domnul Borcea de la Dinamo și domnul Dinu Vamă. Iar totul a culminat prin ceea ce s-a întâmplat la sfârșitul acestui meci, când Răzvan Lucescu, așa cum a declarat și dânsul, a avut o răbufnire asupra mea, dar de fapt se acumulase în timp. Din câte am înțeles, a mai fost defavorizat de anumiți colegi arbitri și să zic că am avut și o parte a mea de vină, așa cum am recunoscut și atunci, era se impunea să dau o lovitură de pedeapsă, nu am văzut-o, s-a terminat cu 2-1 în favoarea echipei Dinamo, iar de acolo un imensul scandal care a avut loc. Vreau să menționez că relația mea între domnul Răzvan Lucescu acum este una ok. Ne-am întâlnit la un match la FC Brașov, în care eu am fost al patrulea oficial la Liga 1. Am povestit cu dânsul și a cerut scuze și cred că acel incident a fost dat uitării. Ce face un arbitru de fotbal femeie de primă? Familie? Pasiuni? Pasiunea mea e fotbalul, tot ce este legat de fotbal și de arbitraj, cam atât. Mai mult nu-mi permit să fac. Copii aveți? Nu am timp de copii. Nu ziceți, trebuie să lăsați moțiunile cuiva. Am un program, sau cel puțin încerc să mă dedic în totalitate acestei meserii, mai ales că acum sunt unde sunt și am muncit din greu pentru a ajunge acolo. Iar datorită faptului că și soțul meu este implicat în fenomen, am de plină înțelegere iar din partea lui și timpul meu liber e destul de puțin, pentru că avem foarte multe competiții, antrenamente, pregătirea unui arbitru nu constă doar în o oră jumate cât se desfășoară meciul, ci constă în foarte multe antrenamente, foarte multă muncă și asta ne cam aveți făcut. Aveți strat de când arbitrați un stadion mare la o competiție de anvergură? Trag există la orice meci. Bineînțeles că deja am ajuns la un anumit nivel și la o anumită experiență în care ne putem controla emoțiile, dar toate acestea sunt până la primul fluier al arbitrului, după care tragul dispare, iar derulării exact meciului. Există vreo sistem de pregătire a arbitrilor femei? Există o școală de arbitri exact ca și pentru bărbați? Da, noi urmăm aceleași cursuri, suntem în același program ca și băieții. Nu este nimic diferit față de ceea ce este. Da, Teodora, eu vă mulțumesc tare frumos pentru amabilitate și vă doresc succese. Și eu vă mulțumesc tare mult. Mulțumesc.